Uite-o. Domnul, uite cum l-am găsit unul. Vede? Cine caută, găsește. Intră, dragă, la borcan. Intră, dragă, la borcan. Uite, nu mai poate urme. Uite, încă un aici. Mai subțirică, dar de cât de loc merge. Merge asta. Ce urme? Hai să vă las în fata domnului, știți de ce? Să mai veni scâteva. Dacă rămân fără mumele, îl las acă aici. Nu mai au ăsta, bă, îl las aici. Mă spăr și pe mâine. Ce să fac și... Vedeți să nu nimeriți urzicile. Nu vă spălați. Vreau cu coborâre. Ai, frate, că ți-am adus niște rămoase. Trăiesc că ți-e familia ta din neamul ciprinidelor. Am stat și că trebuie să prind pești mari, mă, au zis fanii că prind mai pești mici. Și nu eu, vecini. Din ce au văzut ei toate filmele care le-am văzut, au zis ăsta nu e pescar. Ce magie. Frate, să fac ce magie. Natură și aventură. La fărnici nu mai. Nu, un pește care e pe fărnici. Știi, nu-mi place. E o plută. E avea și o plută, nu? E chiar cum ești. A, uite, bă. Nu va să vreodă pe ea? Nu le place zacărul. E bune, dacă le place zacărul. Problema cu diabetul, știi? Păi de ce n-a zâmba? Ca să înțeleagă și eu vreau. Păi vă băga memoria mea. Făceam eu toate eforturile supranaturale și vă duceam râme. Păi, țeaș. Acum, uite. Ce am cules aici. Cea mai mare rămoasă. Din nou în conul, fuge râmo. Râmo. Zii, dau lui partenerul meu, Cristian. Vestul mă. De malta asta. Borcan este în putere. Așa. Cineva asta nu cred că ai fost cu ghinii, mă. Să-mi dai umbrele la asta roșie să fugă pe scara și bă. Vine cu umbrele roșie. Să fugă mie pe scara și. Gata cu pâine. Sătul ăsta văd așa da pâine. Hai să-i dau o rămă. A început să-mi placă pescuitul la rămă. Nu știu. Miroase mâna amoniac. Dar despre n-ai nici. Dacă iei porcelul și-l bă la tigaia. Teoretic, practic, îmi vrei. Gata, mă, hai mă. Te văd de-o trăiță alții familie și memul tău de războinic. Te văd de-o cum le zici tu. O pusă-i direct în drum. Uite, te urmăresc de unde aproape. Acum nu mai e de glumă cu urmă asta. Hai să o intru pe zoom direct. Să știe. Mai rămă. Mai rămă, frate. Aici, pe la urmă, trebuie să morți. Rămă, vine și mămălică. M-aș duce cu sticla. Cerbul ăla, bă.
Bă, chiar așa mișto. Am două hubă. Cer bucule. Mai fărăză niște bani. Câte mă până la cer? 15 km. 30 km. 200. Păi 24 sunt până la lungă acolo. 24, scuze. 10, 14, 15. Și cu 15.30 și cu Ștefane, știu, 14. Dar o iau pe colea, vă dați seama? O iau pe tată, pe izvoreană asfaltat pe aici, m-am dus sub lindă. N-am știut de baltă să rămâncești. Am pus să le știi pe toate până când ți le descopere Dumnezeu. După aici, trec cu izvorani. V-am zis că trebuie să schimb axul volan cam joc. Adică să nu e pe contrasens și ce mai are o garnitură la evacuare. Pun fața, mă, ușor, ușor am început să învăț. O leacă de meserie. O garnitură. O garnitură pe evacuare. O punea la mecanică, se pune o mână acolo. Deci accelerezi și vezi cum răsuflă. Păi văd, mă, dar e încins aerul ăsta. Gazele astea. Nu mă, pune mână pe urmă. Google-ul este așa, să răspire. Știți cum face mașina? Deci, eu am zis după mine că sunt bujiile, că le-am mai schimbat de mult. Toate le-am schimbat pe ăla, nu mai știu, 20-20 de mii. Erau coxate, săracile. Acum am zis să face ca tractorul. Făcea o dată ca tractorul. Zic, bă, nevastă, nu e bine. Dacă ne oprește poliția, ei ne dă amendă. Hai să o luăm pe câmp, o luăm pe câmp, atunci nu era pe zi. Dar ziceai că se dă streamă asta. Era o fișă, nu de de curent la asta. Mi-a explicat ei cu. Fișa nu de de curent, da. La bujie, cred, nu? Am înțeles prea bine mecanic asta. Fișa la bujie. Cred că la bujie. Era în trei bujii. A schimbat fișile, mergea. Acum zic, chiar a început ca tractorul. Știți ce a zis nevasta? Bă, zice, asta zici că e mai mult tractor, bă, nu-i mașină. Păi zice, mă, nevasta, păi tu nu auzi, mă, cum faci și că mergem cu tractor. Dacă ne luăm tractor, când o luat tractor, o să fie obișnuită cu tractor. Da, nu avem de lucru ieri când vedeam după la Pitești. Mă duc să duc niște moște la magazin. Țaca, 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 țaca. Bă, și când ajung la podul vilor, m-au aglomerat ei pe toate benzile. Nu știu de ce îmi bagă poliția asta rutieră. Niște semafoare aici când vii la... Le faci cercurile, te învăți. Ca oală. Și de intrare noi cum intrare. Te recurăm podul, doamne, cu trecurăm după o oră. Aoleu, să ai benzină de consumat acolo, frate. Nu mai știi care e prioritate, care n-ai, care e. La grămadă. Și ajuns seara, cumpărăm după podul doamnei. Trei erau parcați pe dreapta. Erau afară, mai gesticulau, mai făceau. Ideea e că am zis, mă, dacă sunt în excursie ei, opriră și să odinească, da. Chiar a 5:30 intersecții pe dreapta. Dar știți de unde mi-am dat seama că nu prea erau în vacanță? Păi omul când se duce în vacanță și iese el la o mică recreere, are fața veselă, frate. Păi dacă te uite la oameni ăștia, toți erau triști. Se învârteau, se duceau, se scoteau, se teau pe gânduri. Te-au pe gânduri, mă.
Și când ajunseră în dreptul lor, un Audi pau, cu capota ridicată, lovită. Un Renault Megane și-a lovit în spate. Și altul lovit în față. Păi mergeai bar la bar. Care mai e vinovat, spunea singurare. Polițiști oricum nu erau. Mai fost la Sudeu atunci de... Ia chema la secție. Hai mă, cum avem. Că noi avem treabă. Da. După aia zic, bă, dar am fost fraieră, bă. Păi dacă o luam eu pe izvor aer, am dat mult în centru. Deci, frate, nu te deranjează nimeni. Mai sunt 200 de metri de neasfalt până acolo. Și dacă mă duc la Cerbu, o iau paci pe izvor al la stânga. Pe calea ferată, merg înainte pe la Bălțul Dicu. Ajung la canal, fac dreapta. Te duce drumul asfaltat. Ții drumul. Ajungi la baraj, ajungi pe baraj. Păi tu ai de gând să trebuie. Vreau să-ți povești la mine, stai să dă mai în față o lec. Ajungi la baraj. Și să dă mai în față o lec să vadă și domnul Gio. Ajungi la baraj și intri în oraș, la barieră. Singura problemă e... bariera. Eu văd, vedeți lemnul ăsta? Lemnul ăsta e doar umbra lui, mă ghideze pe unde e plutat. Acum era pe umbra de la lemn. Așa. Și ajungeți în Orășlană, mai prindeți, să zic așa, bariera. Ca mai ar fi problemă. Da, nu mereu așa. Treceți pe acolo, apoi treceți șoseaua care vine despre Petrochimie către Bascov. Înțelege? Că e drept, așa se iese de nord și către Bascov. Ține șoseaua de la Petrochimie până în Bascov. Treceți pe aia, intrați pe centura orașului Pitești, care e vreo 2 km. Ieșiți la... păi puteți și mai bine. Dacă s-o mai luați pe la târg în toate astea, făceați și colea de la barieră, de la, faceți la stânga către Petrochimie. Și intersecția mare de la Petrochimie faceți la dreapta. Și drumul la vă scoate la ieșire din oraș, cu vreo 2,5 km. Înțelege? După aia vă încadrați, fac geratoare acolo, faceți stânga pe drumul Slatinii și vă duceți drept la Cerbu. Deci urcați așa un kilometru încoace către Petrochimie și după aia dreapta încolo drumul întins. Test Slatina. Cerbul, lunga corbului. Alexandria Roșiori. Către Costești, acolo faceți pe la Costești. Făcui și... efortul... să-i dau râmul, adică... Mă, știam că după ploaie mă găpește. Dar știți care e faza? Închide umbrela asta, că nu s-a mai putea așa. Cu roșu la caraz, mă. E ceva... pe domeniul fantastic, că și-a zis că eu când aveam umbrela... când aveam umbrela, mai avut să-i trăsături. La pâine. Și acum cu... cu umbrela roșie... am o trăsătură, eu la pește. Zilele. Ei, să închide ce-i cu ăsta. Nu vreau să închide. Ce mă vreau. Stăneți deschis acolo. Să poate și ce. Deranjez pește mii.
după. Mă, mi-am pus-o direct în gură. Cu ochii bătine ca pe butelie, ia să vede. Unde ești, mă, tupitii, mă, gogule, mă? Mă, gogule, mă, unde ești, mă, tupitii, mă? Acolo ești tu. Familia ta te-ai tras la crac, mă. Să trăsă ăsta la crac, mă. Hai, mă, că e râmă de anul ăsta, mă, de 2015, mă. Mă, râmă de 2015, n-ai văzut tu, necânire. Deci, pe bune, miroasa 2015. Acum nu știu unde să mă uit, pe Zoom sau pe lângă Zoom. Parcă e mai mișto acela televizor, cum mă uit. Să aștept să trag. Ce să faci, frate? Așa e pescuitul la plută. Mă. Eu am dat la plută ani de zile. Dar știi ce băgam eu în cărlic? Nu. Băgam broscuțe, mă, frate. Și o să mai dau la niște bruscuțe să vă fac niște filme să vedeți, fantezii, poate n-aveți muște de la voi. Să vedeți cum iau eu clean la bruscuță, mă. Cum îi le înot pe picioare, cum ciulfă ăsta la ele, mă. Clean, mă, nu îl cunoașteți pe el. O să vi-l descoper eu. Și la pâine ce-i mai plac. Până ori apărea cartofii, să vedeți la cartofi, la gândac de colorat, bă, ce ploua mărunt, cu un băț de 5 metri, 6 metri, lateral stânga la podul 2, lungime de 1 metru, ce, 72 centimetri, cu apă mică, era nebunie, mă. Nu mai știu. Bine, dacă nu ți-am pierdut locația. Bagă de-a GPS aici. Acolo știu. Știam. Deci îi puneam la clean cu o adâncime așa întreabă. Gândacul de colorat, nu? Pe cărlic, să zic, de 12 cu tije scurtă. Băgam și așa gândacul. Galben, dar merge și negru. Aruncam pluta lateral. Așteptam puțin. Cleanul este un pește migrator. Circulă de cole-acole așa. Caută și el. Ce pula vede și eu. Mă, și odată pleca pluta lateral. Când îți pam, purcelul, drilul cu purcelul, mă. Da, acum dacă tot vă plac filmele astea la plută. Să mai fac niște plutele astea. La unde puneți, că pe râu mi-a apucat pluta în gură. Eram într-o zi pe Vâlsa. Și dă-i la clen, de la clen, la clen, de-a lungul pe mal, pe lângă mal, pe lângă tufe, pe lângă lea. Bag o plută mică, negru cu roșu. Că era de 2 cm, așa să zic. Tânărea de oblete, mă rând așa. Acum plumbul și niște lăcuste. Și bag și lăcustele în cârlei și dau drumul pe apă. Mă, văd o dihanie de clean. Mare bătrân de zile. Când l-am văzut, asta e lovitura vie. Bă, vine ăla și apucă pluta în gură și se dea cu ea în gură. Și zic, băi frate, băi lăcusta, băi frate. A, mi-a mărță mâna cu bățul ăsta. Cine mi-a fi dat mie par ăsta? Vă recomand ceva mai ușor, frate. Așa e pescuitul ăla, frate. Trebuie să mai la momele naturale. Bă, e stilul meu curte. Prea văd de o mare tehnologie.
Raport, căutam asta unde nu știu. Dang, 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 dang. Patronsume. De să fie lângă. O, nu mă, pe ce căutam eu pe salcă, mă? Mă dusai greșit pe salcă, mă. Ăla-i. Ce porcărie mi s-a pus un cărțel aici la pecior. Doamne, stau trei ore și nu am pește. Ce mai pesc, uite. Uite-mă. Asta-i pescuit la plătă care vă place, mă. A, nu știu, nu trage ăștia aici, o să mă duc la... Stai mă, să eu dau mai adâncă, mă. Asta chiar își bate de jos de mine. Dar de mai rămadă frumoasă. Nu știu, e cât matale. Mai jos. Nu știem eu. Să văd și eu toate secretele la pești. La plută nu e ca la... E, domne, ca la... muște artificiale. Păi la mulți că faci toată mișcarea ce am omorțit. Trei ore să mă înțeleg, mai asum aici. Trei ore. Știți cum e la... muzica artificială? Cum băși, cum scoți, pac, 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 pac. Și când stătea ăștia cu viermii cărlii și nu lua nimic, niciun caras. La muzică luam unul după altul. Pac, carasul, pac, carasul, pac, carasul. Mă gândeam să mă duc să iau muștele. Să mă joc puțin cu ei. Să dai o glugă asta, că... s-a luminat acum pe seara. S-a luminat pe seara și așteptă mare captură. Dacă nu, o să-i dau un stil de caras. Cu pluta înclinată așa. Nu știu cu ce să mă duc la cerc. Bă, dacă e să fac eu mămăligă, fac eu mă mămăligă. Ba, lua, nu mi-a plăcut de-aia. Că e picioasă, când cădea, când... Vine mai mult să verific acumulatorul, să vedem. Nu acumulatorul cardul, ia să vedem. Ce s-a înregistrat aici. O oră și 10 minute. O oră și 10 minute. Și să vedem și acum la tot. Cât am luat-o pornitele. 400. Mai voi da porc. Problema. 400. Păi. 344. 344. Lăsăm muștile pentru ce mai tine. Nu rămâne nici așa. Să mă duc eu, mă...
Deci a fost bună informația cu cerbul. Ore 60 de minute, 480 de minute, 700. Da, 8 ore. Și 8 ori 6, 48. Dar mai avea și cardio în altul. După filmul 12 ore de la 5 dimineața, mă, vreau să mă duc. Să vedeți faza de la 5 dimineața, mă. Adică sunt pe acolo pe la 5 jumate. Nu știu ca idee. Încep să filmez de la 6. De la 6 până la... Nu întrebai cum e apa, dar... Pe dealurile alea până când... Trebuie să fie... Ce e calot el un chil într-o... Până că e apa bunicică. De la 6. Mare oră jumătate, 90. 590. De minute. De minute. Aproape 10 ore de filmat. La baltă, la... Cerbă. La ce e, frate, astea ale? Aștept eu luni. Păi luni se deschide la scrumbie pe zona... Pe gura oltului, ce să mai trebuie să fie pe acolo. Atunci se fac o filmare la caraza cerbii. O... Nu știu, băltuța aia acolo. Nu mai se mai râde rămas acolo, știu cum se râde. Cu păbări, nu am mai mâncat el până. Să filmăm lapele. Dacă sunt pești. Lapa filmăm peștele. Nu întrebai ce bețe folosesc. Dacă are adâncime 1 metru, fac că își mechere mie și joldari. Joldari, niște o mâine. O plătic așa. Zinea Mihai, la cerbu, bre, la cerbu. Mihai, la cerbu.
Mergem la Cara. E bună afaceri, ia un kil într-o oră. Încerc întreabă acum, dată. Aia pe fumă. De ce nu mai trage mie? Lasă frunză, dăscă. Chitează după frunză, până te băgă îndreabă. Te văd o carasă. Lepede. Păi, cu fantezie, așa. Uite că e. La curaș. Mi-a zis soacra. Deci unde duci, mă? Mă duc la pește. Și merge peștele, nu știu. Și dacă nu prins pește, și dacă nu prind pește, trebuie să am răbdare. Păi și ce faci, mă, dacă nu prins pește? O spală pește. Păi dacă el are anumită oră, eu de unde să știu ora lui de mâncare? Nu știu. Așa că sunt fidel și-l aștept. Ce poți să faci decât să aștept în pește? Până îi se face foame. Nu știu varianta cu mâncare. Că și niște arome atractați ceva care le face pe ăsta să vomeze tot. Adică mănâncă și de afară și se face foame. Mănâncă și de afară și se face foame. Dar care fi, nu știu. Comercianți, știu. Te secrete și păi să-l faci să-l tragă. Trebuie să scoată băieții ăștia, ce le-aș recomanda eu. Și cu ceas deșteptător, cum să nu? Să vibreze așa la ceas. La brățar. Să zic că intrați, da. Poți să te trezești acum. Vorbește la telefon. Băi, domnișoară. Băi, botul, nu te jucă mic. Rămâne și atât pe fel. Mă păcălește pe mine ca n-ați aici.
Supărat, așa. Așa e, domnule. Băiți ăștia e gândul numai la sex. Acum le mai dă și lege, dacă se aprobă, să ia carnetă la 16 ani. Toate gagicile îndreptă la Constanța. La Constanța. La Chefale, acolo. Unde pleci 2 și vii 3. Ce e foarte recomandat. Nu e foarte mult în Constanța. Așteaptă domnul Jean să băgăm un chefal la mâncă. Mamă, când îi vedea pe aia de 4 kg. Nu mai asum, mă, noaptea, mă. Ce că să-mi bucuiesc la 4 kg. O să stau de capul lui să le încerc la toate mușturile posibile și imposibile. Băi, carasule, ai impresia că tu nu tragi mă la spravă. Tu să spun pluta aia înclinată, băi. Bine, mie idee. Adică să te verific și așa, că nu mai știu ce o să te mai verific. Cel mai nasol lucru că nu trage caras. Când trage bine, nu trage. Nu știu ce să faci. Ia. Parcă-i fi tale, olecă. Nu mă fundul lui apă. Să-mi văd care ți-a intenția ta. Oricum a fost bună și ieșirea, m-a aflat ceva important. Nu mai stau mult nicio. Că am văzut cum se comportă. Oh, trebuie să dau mai sus, nu mai jos. Mă, zăpăci. Poate ta așteptare. Bravo, mă, în frunze aia nu mai o pus să simt eu. Mai înclinată puțin, mai jos. Păi bine, mă, așa, dacă eu o să mă distrez eu la cerbă. Hupa! Mă duc și singur, dacă e. N-am cu echipier. Singur la cerbă. Un juvenic. Teoretic. Uite-o și un caras. Să mă vezi bani. Gata. Am pus-o înclinată. Cum îmi place mie și... Băi, așa se prinde caras. Complet înclinată, frate. Că nici așa pe poziția asta nu iei. Înseamnă că ai probleme psihice, tata. Nu mai ți-e de mâncare, bă. Sofia, vă întreabă un ăsta de pui. Eu vă întreabă ăsta cu pui, nu știu.
E grea viața de cowboy când ai un pom și primei boi. Și uite așa poet mă făceam. Bă, ce mai și în gura ta peste așa. Nu te bagă niciun caras în seamă. Ce pretenții mă să mai de la viață asta. Nici caras nu te bagă în seamă. La păi alte lucruri. Știu eu pe unii care ne bagă în seamă. Pe cei de la islam aia te bagă în seamă. Ia să treci prin jungla lor. Trebuie ce te bagă în seamă. Ca apoi să vorbească cu autoritățile românești. Ca să ia și familia lui Umba. Lucrătura lui diavol, diavolul cel de demult, zis și satan, satana în sutan. Închipuiți voi pe satana în sutan. Mai vorbesc cu soția câteodată. Și o mai enervez de obicei. Eu zic că glumesc de aia să-i enervez. Zici ce îmi zice? Tu ești satan. Tu ești eu. Nici eu nu mai știu. Cine mai sunt? Nu crezi s-au acoperit ei? Mă, da, pâinea nu-ți plăcu, râma nu-ți plăcu. Am înțeles că de la un băiat din Brăila, că e plac lui boaba, mă, la boaba trânjadică. Am vrut să zic. Eu puteai să dai în baltă aia cu ce vrei, erau carași până la chi. Mar și umflați. Și luați unul șase bucăți. Dar nu mai la oabă. Am convins, nu mănâncă nici pe atunci. Dar mă, dau mai mică, oale. Să vadă Mustafa. Eu tot nu înțeleg ce se petrece aici. Dă-o mai lângă frunte. Nu, mai lângă frunte. Pe frunte, dacă se poate. Mai lângă frunte. Nu pot să dă unde vreau. Du-te, dă! Nu, mă, mai lângă frunte. Așa, mă. Bă, că nici de acolo nu mă iei, mă. Bubule. Ce să-ți mai dau, mă, eu țâie? Că ți-o pusă-i direct în bucătărie, bă. Mă duc să bag filmele la încărcat. Să vadă oamenii cum trăsăși tu de timp. Dar să vadă și alte informații secrete. Precum balta de la Cerbu. E recomandat. Să mai puneți băța așa. Vă sprijiniți. Că
că trebuie răbdare mare. Să mai stau câteva minute, după care, cam eu puțin o treabă, după care să-mi iau la revedere de la boi ăștia. Dacă treaba merge bine, să mai mergem prin apropiere. De că m-a făcut curios băiatul ăla cu cerbe. Iau și o aldare, mi-a oare. Dar mă duc mă și eu la cerbă. Bine că mi-a mai luat lui soacra niște mălai să fac niște măbălic. Și am și nadă, acum mi-a dus aminte. Nu știu, poate ajunge mâine, cine știu. Vă rugați la Domnul să mai vând și eu niște miște, să am un bandă pe zi. Că cu axul de volan mă vede, eu ce-i făce până la cer. Eu vreau să stau eu aici, să respir aer curat. De o oră și 30 de minute. Așa, ce vreau să zic asta? O oră și 34. 09. 297. Cred că nu am înțeles. O oră și 34 de minute, 60, 94 de minute. 94 și... 300. 400 de minute. Și nu era, nu, 480. Am niște socotele așa. Să merg. M-am prins la garaj, m-am prins. Adică înțelegeți că e suficient. Să încerci un pește. O oră jumătate fără nicio prăsătură. Tot puteai da ca în cadă. Să pregătesc vreme, poate mâine bag un cerb. Acesta este pescuitul la plută, pe care vi-l recomand. Ai așa mult pește aici, câțiva pește. La cerb o să văd cum stă treaba.
Uite-l, bă, și venise la mare. Mamă, venise la mare. Doamne, când trece o plută. Eu vă fac cu păstrăși. Că vreme să pleci. Să știți că eu veneam seara mereu, nu veneam la ora 6. Păi bune. Ce vă fi dacă aș mai stai eu puțin așa? Eu s-a trecut pe spangă plut. Bă, eu mai rău că-ți mă, deci tu la mare. Deci tu la mare. Uite, se duce în colț la mare. Bă, pe urmă mea să te alipi pe vechi, că nu așa mă să duc. Pe urmă. Chiar am bucătărie, haină. Și acum nu mai fac atură. Ce mai zici? Ce bun e făcătură. Cum mai e? Ispitire, lui. Uite. Pe unde alergă porcelul, e la o parte, nu? E la porcelul. Pe o parte, nu? Are alergă, nu știu ce poate știu. Se joacă bimbo, ce nu știu. Bingo mani. Hai la salată verde. Hai la salată verde. Ia pătrășul. Pătrășul, nu, da. Scandal are, mă, un. S-o pupuciul, măi, pe-aia mărță, mă, nu. Te-a mișcat bărbun. S-a murit de tot. Să-mi zic, hai că n-a fugit. Pentru că sunt borcan, băi. Să-mi zic, mai dau puțin așa.
vrea tot să-i zmite.